cred că într-o oră jumătate o să ajung la Chica Pietrelor. Acum e 6:30 după amiază. Încă vreo 2 ore de până să înserează, 2 ore jumătate. Marcajul este Cruce Roșie, iar la Chica Pietrelor o să merg pe marcajul de bandă roșie. Poteaua este destul de bine evidențiată. Umblată destul de mult. Pică și ceva de copaci. Da, e ok. Așa. Nu știu dacă se vede, dar e asaltul libelului, frate. Aia, se mișcă prea repede, nu știu. Aia, că se vede, cred. Ce aici, mă? Interesant. Toată poiana asta. Și o privire înapoi. Frumoasă potecă. Undeva acolo se aude și apa. Dar nu știu dacă o să ajung acolo. Să văd pe unde o să iau apă. Am ajuns ceva nori. Sper să nu probleme. Bine, acum chiar dacă plouă îmi fac tabără, da. Și un marcaj. Ok. Mă îndrept spre Chica Pietrelor. Nu știu, cred că mai am o jumătate de oră, habar n-am. Am început să iau altitudine. Priveliște magnifică, se vede și Oltul. Undeva mai jos Turnul Roșu. Sau nu știu ce. Și la Turnul Roșu, mă rog, ceva frumos. Superb. Unde am venit? Poteca. Unde mă îndrept? Destul de solicitant. De fapt așa e când urci pe creastă. Apă nu prea mai am multă. Cea mai aproape sursă ar fi la Șaua Apa Companită, dacă nu mă înșel, sau la un Șaua Sărului. Să vedem unde găsesc. Ok. Este ora 19:29, 7:30 seara și am ajuns la un indicator marcaj. Bănuiesc că acolo ar fi
Chica Pietrelor. Nu știu să zic. Peisaj. Destul de greu. Nu am mai mers până acum niciodată. De fapt, nu am mai mers până acum o rucsac atât de greu. Am propus o tură de 5 zile cu sosire la Ifoi, traversarea Crestei Făgărașului de la vest la est, maxim 6 zile, totuși 5 aș vrea. Sper să reușesc. Deja ziua asta, prima zi, sunt de compromisă. Oricum, am urcat un pic, dar din cauza transportului o soluție mai accesibilă nu prea e. Sper să reușesc. Superb, superb. Vremea foarte bună. Nu sunt mari amenințători. Sper să fie numai că mă alătură și câine. Uz de soare superb. Încerc să ajung la șaua Suru pe marcaj, pe indicator scria undeva la 3 ore. O să încerc să fac mai puțin. Sper să ajung până se întunecă. Am ajuns la o stână. De fapt m-am întâlnit și cu un domn, cu probabil băiatul lui. Deja cam pasăre la Chica Pietrelor. Și domnul de la Ciobanul, Ciobanul de la stâna asta știe, cum se vede, un izvor, nu mai am apă, mai am foarte, foarte puțină. Totuși aș și pierde vreo 40 de minute dus întors și am decis să merg spre șaua Suru. Am tăiat poteca. Poteca era undeva partea aia. O colește mult. Am tăiat direct. Într-adevăr mai grea, dar scurtez timp. Să dă stingerea la stână.
Ok. Nu mai am mult până în vârf. Momentan. Ok. E undeva la 9 fără 20 seara, noaptea, în depărtare se vede, deși nu foarte bine pentru că e noapte, aproape noapte, flăcări pe creastă de masiv. Pare că incendiul s-a stins. Nu lasă. Și sper să-mi caut un loc de mai fac creasta asta, să vedem.